Poate cele mai mari scumpiri sunt cele ale combustibililor, însă au apărut creșteri și la alte produse, inclusiv la cele de larg consum și alimentare. Prețul aurului a crescut cu 20%. Prețurile au urcat cu 8,2% luna trecută față de nivelul lor din decembrie 2020, cele mai mari scumpiri fiind la gaz cu peste 50%, energie electrică 28%, ulei 27% și cartofi 25%. Un asemenea nivel al inflației n-a mai fost văzut din 2005, când prețurile urcaseră cu 9%. Păi ce părere să am? Părere e că oricum românii trăiesc mai bine decât trebuie, la cât de educați suntem și de cât de pregătiți în orice domeniu, că știți bine cum sunt românii. Eu zic că merită mai rău de atât. Credeți că vor exista repercursiuni? Vor pleca oamenii din țară? Da, da, o să plece mulți. Mulți au posibilitatea să plece și o să plece. Părere proastă! Care credeți că este soluția? Nu mai e soluție. Nu mai există. Nu mai există șansă să ne revenim ca țară? Nu. Nu mai e nicio șansă. România e terminată, e paralizată. Credeți că vor exista repercursiuni după aceste scumpiri? Vor pleca oamenii din țară? Și așa sunt plecați. Eu am două fete, sunt afară. Ce să fac aici? Credeți că afară este o soluție mai bună decât în țară? Sigur. E altă politică, alți oameni. Știu să conducă țara, nu la noi cine conduce? Cine conduce decât niște mafioți? Dragi vâlceni, vă respect și vă prețuiesc, dar ar trebui ca să vă intereseze de ce se întâmplă în județul ăsta, pentru că s-au scumpit toate mărfurile. Ar trebui să fim interesați de viața noastră și de tot ce se întâmplă în jurul nostru. Credeți că vor exista repercursiuni, vor pleca oamenii din țară după aceste scumpiri? Nu trebuie să mai plece niciun om din țară. Oamenii trebuie să rămână în România și să respecte România așa cum România i-a respectat pe ei. Rău. E ceva bun? Vă descurcați cu toate... Da, ce să te descurci, bă, copii? Care credeți că este soluția? Soluția? Niște oameni cu sânge în instalație care să pună ordine în toate. Noi nu avem așa ceva care să conducă. Nu avem. Credeți că situația se va înrăutăți? Da, da, cu siguranță. Voi, poate, din cărți, în 1947, an de după război, a fost o criză alimentară teribilă, suprapusă cu o secetă cumplită, care se întrevede și acum. Deci ne așteaptă vremuri grele. Nu, România nu-și mai revine. Țara asta nu-și mai revine. Țara asta nu mai este a voastră, nici a mea. Nu știu cum va fi, dar dacă situația geopolitică se agravează, al doilea război mondial a fost nimic pe lângă ce va fi. Tinerii își vor căuta de lucru în altă parte pentru că țara asta nu prea le oferă nimic. În acest moment nimeni nu poate spune exact când și mai ales cum vor reveni la un nivel normal prețurile.